swag. What the heck, yeah. Friday Night Funkin' CJ5 Edition. She. Bună, eu sunt Daniel și bine v-am regăsit la Friday Night Funkin' CJ5 Edition. Îmi place beat-ul acela, sună foarte bine. Numele lui real este Charlie Green. Iată pe CJ5, prietenul nostru cel vechi, cântărețul meu preferat, favoritul meu care dă referința Among Us. Până hai să intrăm pe hard. Și dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați pe like, share și subscribe pe toate notificările și hai să trecem la tutorial. Dar tot original, nu e niciun mod cu voce lui Oreo și hai să trecem la fix. Arată foarte bine noua arenă, cum ar fi studioul lui CJ5 și are beat-urile și așa mai departe. Uite de la Oreo cum cântă. Și arată foarte bine grafica ei. Ok. Hai să trecem la noul boss. Să ne uităm și partea finală, sper să fie perfect în luna asta. Să dăm perfect, te rog. Nu, am ratat un punct, bro. Hai să trecem la partea a doua, cum ar fi primul boss, se numește J5 în loc de Years. Și hai să recapitulăm piesele, cum ar fi Bobby Blue în loc de Give Me a Break, sună foarte fain. Fresh în loc de The Man of the Shields. Partea finală Death Battle e Knock Knock, cum ar fi Choc Choc. Am dat pe H și hai să vedem vocea lui, dacă vă place sau nu. Și hai să trecem la fix. Doamnelor și domnilor, îl prezentați pe prietenul nostru CJ5 cu ochelari și cu o cască. Sună foarte ok. Am crezut că îmi dă la și îmi dă crash. What? Mă, ce note muzicale ai, bro? Ok. Opa. Am uitat. Îmi place piesa asta. Give me a break. Give me a break. Give me a break, yeah. Just give me a break. Uite la fața lui, mai este la icoane. Sună fain. Ok. Așa cum cântă. Give me a break. What? Cum țipă. Just give me a break. 27 de puncte. Ok. 28 stab wounds. A doua piesă se numește The Man of the Shields. Nu cum face ăștia. Să recapitulăm. Parcă ar fi din anii 20. Ok. Te-am prins, bro. Ok. Ok. Taking it slow. Follow the flow. Bă, tu faci joc de mine? Mira, right. Îmi place. Aoleu, 57 de puncte, mulțumesc. Ok, taking it slow again.
Follow the ball, man. Man. 50 de puncte și atât. Hai să trecem la ultima piesă, I guess. Și ultima piesă este Now, Dau. Hai să vedem. What the freak? Ce se petrece cu controllerul, bro? Bă, ce se petrece cu controllerul? Ok, hai să te văd. Bă, ce controller e ăsta? Uite-mi. Uite-mi. Bă! What? Haide, bă, testă. Ce ai controllerul, bă? Ridică-te! Haide, controlul ce ești. E timpul să te arăt o lecție foarte bună, CJ5, ia. What the freak? Să-ți arăt eu ție cum o să te bat în curând. Pentru milion de abonați. What the freak e aia, bro? Sună dubla a doua, bro. With me again. Ok. Am înțeles, bro. Hai să terminăm jocul acela din nou. A scris tu subscribe, dar nu contează acolo să fie în sus. Să ce urma va mici, o să te bat în curând. Data viitoare te fac acum. Și de acum înainte o să fiu pe primul loc împreună cu girlfriend. Pa! Bum, boy! Păi canalul tău și pentru astăzi le-am învins pe CJ5 Edition și data viitoare cred că o să mă joc un alt rău, nu vă place din Final Fantasy. Canalul tău și pentru astăzi, dacă mai vreți episoade, nu uitați să apăsați butonul de like, share și subscribe. Pe vibrații notificări și apăsați butonul cu clopoțel data și ne vedem data viitoare, pa!